Bună! Eu sunt Valerii și astăzi vă arăta cum să pui OK pe Naclasnici. De exemplu, e că intrați pe profilul dumneavoastră, dau un restart și apăsați aici. OK, unde scrie aici OK. Apăsați aici OK și va apărea ferestruica aceasta. Aici puneți Moldova, apăsați așa Iana. Până aici trebuie să trimiteți aceasta pe mobilul dumneavoastră. Eu voi trimite și voi trimite acest mesaj. Acolo voi trimite. Și voi arăta că se va pus un studio OK pe Naclasnici. Acolo voi arăta. Și cum vedeți, acesta este un studio OK. Aici este un studio OK. Cu aceste studio OK puteți să puneți smiley-uri degeaba. E că eu am activat, am avut 200. Eu în asta ieri am pus încă 100 și ne-am pus smiley-uri să pot trimite. E ca exemplu de aceste smiley-uri. Eu am 100 de OK, de exemplu smiley-uri de acestea, că am pus bani și pot trimite smiley-uri. De astea, dar la mine gratis pe o lună. Trimis smiley-uri ca diferite. Poți spui 5 plus, eu am pus mai înainte, de asta de o lună în urmă am pus 5 plus și de toate am pus. Am pus și am făcut grupa mea de 5 plus, acolo vinea singur oamenii în grup, tot trebuia să plătești bani. Trebuie 70 de OK. Și sper că v-a fost de folos, vă zic la revedere. Eu sunt Valerii.